¿Cuántos de ustedes hoy día tuvieron que pagar para amanecer? Aș vrea să știu câți dintre dumneavoastră trebuie astăzi ca să plătiți pentru a putea să luați cina. Ninguno pagó nada. Niciunul n-a plătit nimic. Amanecimos gratis. Câți dintre dumneavoastră a trebuit să plătiți pentru a vedea un nou răsărit de soare? Dios no cobra. Nu am plătit niciunul, am văzut acest răsărit de soare gratis. Dumnezeu nu ne taxează. La ley del universo es de dar. Legea Universului este de a da. Dar y se os dará. Dați și vi se va da. La tercera lección. A treia lecție ¿Cómo es que Dios siempre nos pone a un nivel cada vez más alto, no? este că Dumnezeu de fiecare dată ne pune la un nivel mai sus. Mientras estamos bien cómodos, no aprendemos. În timp ce stăm așa bine și confortabil, nu înțelegem, nu învățăm nimic. Pero Dios nos saca de nuestra comodidad y nos hace ejercer un poco. Dar Dumnezeu ne scoate din comoditatea noastră și ne pune în mișcare puțin. Y supongo los entrenadores de Nadia Comaneci también la hicieron sufrir, ¿no? Și eu cred că de asemenea și antrenorii Nadiei Comăneci au făcut-o să sufere. Nadia, más trabajo, más trabajo, Nadia, más trabajo. mai mult trebuie să muncești, trebuie să lucrezi, să muncești mai mult. En inglés hay un término que significa cuando no hay dolor, no hay ganancia. Este în engleză un proverb care spune, dacă nu există durere, nu există câștig. Eso se llama no pain, no gain. Se spune în engleză, fără durere, nu există câștig. Pero eso es verdad. Dar acest lucru este adevărat. Para ganar hay que sufrir. Ca să câștigi, trebuie să suferi, trebuie să jertfești. Entonces, Atunci, Dios llevó al tercer nivel. Dumnezeu te duce la al treilea nivel. Un día llegaron 4 capitanes, 4 caciques, Într-o zi au venit 4 capitani y dijeron, Pastor, ¿usted podría venir a nuestro pueblo también? și au spus, pastore, ați putea veni la satul nostru? Queremos aprender de Dios y necesitamos ayuda médica. Vrem ca să înțelegem, să învățăm de la Dumnezeu și știm că avem nevoie de ajutor medical. Por supuesto. Desigur, a spus. ¿Dónde vive usted, capitán? Unde locuiți dumneavoastră? No muy lejos, me dijo. Nu foarte departe, mi-a zis. Solamente 4 días en esta dirección. 4 zile de aceasta. 4 días. Y el otro capitán vivía 3 días en la otra dirección. Iar celălalt șef, capitan, cum era numit în zona aceea, trăia cu mai multe zile în cealaltă direcție. Yo podría estar caminando todo el mes sin hacer nada. Eu puteam ca să mă aflu într-un drum, să fiu în drum tot timpul, fără să fac nimic, aproape o lună. Empecé a orar, Señor, por favor, dame una avioneta. Atunci m-am rugat și am zis, Doamne, te rog, Dame el dinero. dăm un avion, dăm bani. Todos los días, Señor, rogando, dame una avioneta. În fiecare zi m-am rugat, Doamne, o avionetă. Y empecé a leer y leí Éxodos 14. Și am început să citesc Biblia și am citit în Exodul, capitolul 14. Éxodos 14, 13, 14 y 15. Și am citit în Exodul, capitolul 14, de la versetele 13 la Y allí 14. está la historia de Moisés frente al Mar Rojo. Acolo este relatată istoria lui Moise când se afla în fața Mării Roșii. Y Moisés se paró y le dijo al pueblo de Israel, Moise atunci s-a oprit și a spus poporului lui Israel, no temas, nu te teme, porque hoy día Dios te dará una salvación. că astăzi Dumnezeu vă va izbăvi. No tendrás que hacer nada, Nu va trebui să faci nimic, solamente quédate quieto doar stai liniștit y verás la salvación de Dios. și ai să vezi mântuirea lui Pero si uno Dumnezeu. sigue leyendo, Dar apoi, dacă continuăm să citim, Señor, en versículo 15, în versetul 15, el Señor le dice a Moisés, ¿por qué lloras hacia mí? Domnul a zis lui Moise, de ce plângi? De ce rostești aceste strigăte către mine? Dile al pueblo de Israel que camine adelante. Spune poporului lui Israel să meargă înainte. En otras palabras, está imposible que tú hagas nada, pero igual, camina adelante. Cu alte cuvinte, deși este imposibil ca tu să faci ceva, nu contează, du-te înainte. Pero Señor, ¿eso qué significa para mí? Dar, Doamne, ce reprezintă acest lucru pentru mine? David, para ti significa lo siguiente. Moise, iată, pentru tine reprezintă următoarele. Déjate de rogar por una avioneta y anda y cómpralo. Dumnezeu a vorbit fratelui și a zis, David, lasă-te de rugat și du-te și cumpără un avion. Pero por favor, Señor, si no tengo dinero, ¿cómo voy a comprar? Doamne, am spus eu, cum să cumpăr dacă nu am bani? Dile al pueblo de Israel que camine adelante. Spune poporului lui Israel să meargă înainte. ¿Necesitas una avioneta para hacer la obra que Dios quiere? Anda y compra. Ai nevoie ca să ai un avion pentru a face lucrarea lui Dumnezeu? Du-te înainte și cumpără-o. Bueno, yo aprendí la primera lección y la segunda lección. Eu deja am învățat prima și a doua lecție. Dios proveería por todo. Dumnezeu va avea grijă de totul. El que más da, más recibe. Cel care dă mult, primește mult. Y la tercera lección es ir adelante sin recursos. Iar a treia lecție pe care am învățat-o este mergi înainte chiar fără mijloace. Fui a Estados Unidos, Am mers în Statele busqué la Unite, avioneta, am căutat avionul, negocié un precio,
am negociat un preț y mi padre me dijo, David, ¿qué estás haciendo? și tatăl meu mi-a zis, David, ce faci? Voy a comprar una avioneta. Voi cumpăra un avion. ¿Tienes dinero? Ai bani? No. Nu. ¿Y cómo vas a comprar? Și atunci cum vei cumpăra? Ese no es mi problema. Și a spus, asta nu este problema mea. Yo aprendí que con Dios hay que jugar tenis. Eu am înțeles că cu Dumnezeu trebuie să joci tenis. Cuando la pelota está en mi cancha, Când mingea se află în terenul meu, yo tengo que hacer todo lo que yo puedo hacer. eu trebuie să fac tot ce pot eu. Y cuando he hecho todo lo que puedo hacer, yo le devuelvo la pelota a Dios. Iar când am făcut tot ceea ce am putut face, dau înapoi mingea la Dumnezeu. Yo espero que Dios haga lo suyo y me devuelva la pelota. Și aștept ca Dumnezeu să facă partea lui și să îmi dea înapoi Y mingea. cuando Dios devuelve la pelota, otra vez me toca trabajar. Iar când Dumnezeu îmi dă încă o dată mingea în terenul meu, încă o dată îmi vine rândul să lucrez. Le dije, la pelota está en mi cancha. Și am spus, tată, mingea este în terenul Tengo que meu. encontrar el avión. Trebuie să găsesc Tengo que avionul. negociar el precio. Trebuie să negociez prețul. Tengo que ir a ver la avioneta. Trebuie să văd Y avioneta. cuando ya lo he hecho eso, Iar când am făcut toate acestea, no puedo hacer nada más. nu mai pot face nimic. El problema es de Dios. Restul este problema lui Si Él quiere Dumnezeu. comprarlo, que Él pague. Dacă vrea să o cumpere, să plătească. Así que yo negocié el precio. Așa că am negociat Entré prețul. a mi carro para ir a ver la avioneta. Am intrat în mașină și am mers ca să văd avioneta. Y una señora había escuchado de lo que yo iba a hacer. Și știam că Dumnezeu a ascultat ceea ce doream să Y me fac. dijo, David, David, ¿dónde vas? Oh, Mi señor. una señora. O doamnă a ascultat tot ceea ce am vrut să fac și mi-a zis, David, unde mergi? Había escuchado de mi plan y dijo, me preguntó, David, ¿dónde vas? Ea a ascultat planul meu și m-a întrebat, David, unde te duci? Y le dije, bueno, señora, estoy yendo a comprar una avioneta. Și eu am spus, uite, doamnă, eu mă duc ca să cumpăr o avionetă. Pero no tienes el dinero, ¿verdad? Dar tu așa e că nu ai banii? No, todavía. Nu încă. ¿Y cómo vas a comprar? Și cum o vei O cumpăra? sea, seguro Dios me va a dar el dinero mientras yo viajo. Sunt sigur că Dumnezeu îmi va da banii în timp ce mă duc acolo. O seguro voy a encontrar el dinero allí, alguien perdió el dinero, seguro. Sau poate că cineva și-a pierdut banii ăștia exact ca să pot cumpăra O eu avionul. posiblemente el Señor me va a regalar la avioneta. Sau poate Dumnezeu îmi va face cadou No sé, avioneta. Dios tiene mil maneras como suplir mi necesidad. Știți, Dumnezeu are 1000 de căi în care poate Ese ca no es mi să, problema. să aibă grijă Este de problema nevoile de mele. Dios. Aceasta nu este problema mea, ci este problema lui Ella Dumnezeu. sacó un cheque de su bolsillo Ea a scos un cec din buzunarul y me ei dijo, David, ya Dios resolvió tu problema. și mi-a zis, David, uite, Dumnezeu deja a rezolvat Toma problema este ta. cheque y anda y compra tu avión. Ia acest cec și du-te, cumpără-ți avionul tău. Hay que ir adelante. Trebuie să mergi înainte. Mi mensaje para ustedes es el mensaje de Dios. Dile al pueblo que camine adelante. Mesajul pe care l-am pentru noastră în această dimineață este mesajul pe care îl dă Dumnezeu poporului lui. Spune poporului să meargă înainte. Napoleón dijo Napoleon a zis que en cada batalla că în fiecare bătălie existe una ventana de 10 a 15 minutos. există o fereastră de 10 până la 15 minute. Es una ventana de oportunidad. Este o fereastră de Y los oportunități. generales están ahí mirando la batalla, viendo todo. Generalii privesc lupta, observă totul. Y cuando de repente el general observa la oportunidad, Și când deodată un general observă o ocazie, tiene que aprovecharla. el trebuie ca să o folosească. Y dijo Napoleón, Și a spus Napoleon, el general que toma el mayor riesgo gana la batalla. generalul care își asumă cel mai mare risc câștigă bătălia. Mayor riesgo. Cel mai mare risc. Pero no nos gusta arriesgar cosas. Dar nouă nu ne place să riscăm. Pero les digo que es imposible ganar una batalla sin arriesgar todo. Dar vreau să vă spun, este imposibil să câștigăm o luptă dacă nu riscăm totul. Si nosotros queremos ir a nuestra patria celestial, Dacă noi dorim ca să mergem la patria noastră din ceruri, y les digo que va a ser muy pronto. și vreau să vă spun că acest lucru se poate întâmpla foarte curând. Si no creen, prenden su televisor y van a ver cumplimiento de profecía hoy en día. Dacă dumneavoastră nu credeți că sfârșitul este curând, deschideți doar televizorul, urmăriți știrile și veți vedea împlinirea Jesús está profețiilor. por venir. Iisus vine. Y está haciendo la guerra. El deja duce lupta. Y todo aquel que quiere ponerse al lado de Dios, que se ponga de pie y ponga todo. Iar acela care dorește ca să se pună de partea lui Dumnezeu, să se ridice în picioare și să dea totul. Tenemos que reconocer que nosotros no somos dueños de nada. Noi trebuie să recunoaștem că nu suntem stăpâni niciunui lucru. Nuestra vida, nuestra inteligencia, todo es de Dios. Noi nu avem nimic. Înțelepciunea noastră, viața noastră, tot ceea ce avem este de la Dumnezeu. Dios es el dueño de todo el oro y la plata. Dumnezeu este stăpânul aurului și argintului. Así que los carros que tenemos no son nuestros. Așa că mașinile pe care le avem nu sunt ale Las noastre. casas que tenemos no son nuestras. Casele pe care le avem nu sunt ale noastre. Solamente nosotros somos mayordomos. Noi suntem doar niște majordromi.
Y si nosotros reconocemos que Dios es el dueño y el Señor de todo, administratori, și dacă noi recunoaștem că Dumnezeu este stăpânul, entonces nosotros diremos, Señor, soy tu mayordomo, dime lo que tú quieres que yo haga. atunci noi vom spune, iată, Doamne, eu sunt doar un ispravnic, spune-mi ce vrei să fac. Y el Señor nos va a decir cómo administrar ese dinero. Și Domnul ne va spune cum vrea ca să administrăm acești bani. Pero si yo lo amontono todo y le doy a Dios solamente un poquito, Dar dacă noi îi strângem pe toți, iar lui Dumnezeu îi dăm doar un pic, vamos a encontrar tristemente que vamos a perder todo. vom găsi cu tristețe că într-o bună zi vom pierde totul. Tenemos que aprender a soltar emocionalmente las cosas. Trebuie să ne obișnuim ca să, din punct de vedere emoțional, să dăm drumul lucrurilor. Así que yo llevé la avioneta a Guyana. Așa că, în cele din urmă, am mers, spune fratele, cu avioneta în Empecé a Guiana trabajar. și am început să De lucrez. pueblo en pueblo en pueblo. Dintr-un sat în altul, într-un alt A sat, în alt veces sat. 17 pueblos en un día. Și am reușit într-o singură zi să La vizitez influencia empezó a crecer. 17 sate și influența a crescut. Después un colegio. Apoi, în cele din urmă, am avut un colegiu. Después Dios nos permitió avanzar con otra avioneta. Apoi Dumnezeu ne-a permis ca să mai avem o Un avionetă. segundo colegio. Am deschis un al doilea colegiu. Otra avioneta. O altă avionetă. Venezuela. În Venezuela. Bolivia. În Bolivia. Todo empezó a crecer. Totul a început să crească. Hoy en día tenemos 10 avionetas. Astăzi avem 10 Y avionete. estamos por poner un helicóptero en Noruega y uno en las Filipinas. Și ne pregătim ca să punem un elicopter în Norvegia, iar unul în Hay Filipine. 5 colegios. Acolo există 5 Y colegii. todos trabajan en forma voluntaria. Și toți lucrează în mod voluntar. Ninguno de los pilotos, los médicos, mecánicos reciben un salario. Niciunul dintre piloți, dintre mecanici sau dintre doctori primește vreun salariu. Pero Dios cuida de ellos. Dar Dumnezeu are grijă Bueno, de llegó el ei. momento Când a sosit momentul, cuando alguien me preguntó, David, ¿qué estás haciendo por la gente en la ciudad? când cineva m-a întrebat ce faci tu pentru oamenii de la oraș, Le dije, no, nada. am spus nimic. ¿Por qué no piensas en alcanzar a esa gente? Și mi-a zis, de ce nu te gândești ca să atingi, să ajungi și la acele Y la persoane? solución era en usar los medios de comunicación, televisión. Și soluția ar fi fost să folosim mijloacele de telecomunicare, televiziunea. Salió una red en venta, una red de televisión a nivel nacional en Bolivia. În Bolivia exista acolo o rețea de televiziune care era la vânzare. Y esa historia en sí es todo un sermón completo, pero voy a contarles ligeramente los detalles. Iar istoria aceasta este o predică în total, dar vă voi spune doar câteva amănunte. El costo, $1.500.000. Costul acestei televiziuni, $1.500.000 de dolari. ¿De dónde voy a sacar $1.500.000? Nunca he visto ni siquiera medio millón. De unde pot eu să scot 1.000.000 și mai mult? Eu nici măcar n-am văzut o jumătate de Pero milion. aprendí que con Dios no hay límite. Dar am înțeles că cu Dumnezeu nu există limite. Si Él puede pagar una avioneta cuando no tengo nada, Él también puede pagar televisión. Dacă El poate să plătească o avionetă când eu nu am nimic, El poate să plătească o rețea de televiziune. depende de nosotros, Depinde de noi, no de Dios. nu de Dumnezeu. Si nosotros tenemos la visión de ir a conquistar, Dios nos lo va a dar. Dacă noi avem viziunea de a merge să cucerim, Dumnezeu ne va da victoria. Bueno, aún la visión depende de Dios, ¿no? Porque Él nos da la visión. Și chiar și viziunea depinde de Dumnezeu, că El este acela care ne-o dă. Pero la voluntad es nuestra. Dar voința este a noastră. Como Josué, Dios te dijo, Josué, Cum i-a zis Dumnezeu lui donde Iosua, pongas la planta de tu pie, eso te lo he dado. iată, tot ceea ce ai la picioare eu ți-am dat. Entonces la decisión era, Señor, yo quiero poner la planta de mi pie en Bolivia. Și fratele a spus, eu doresc ca picioarele mele să le pun în Yo Bolivia. quiero esa red. Eu vreau această rețea. No tengo nada, pero realmente tú eres el que tiene todo. Nu am nimic, dar în mod real, tu ești acela care are totul. Yo fui a Bolivia. Și am plecat în Bolivia. Negocié el precio. Am negociat prețul. Negociamos todo un terreno también. Am negociat și un teren de asemenea. Y firmé el contrato. Și am semnat contractul. Qué locura. Ce nebunie! ¿Cómo vas a firmar un contrato de $1.500.000 sin nada? Cum vei semna oare un contract de $1.500.000 fără nimic? Por eso es tan importante que tengamos una experiencia con Dios, porque todo mi pasado me ayudó a lanzarme al futuro. De aceea este important să avem experiențe multe în trecut cu Dumnezeu. Că spune fratele, tot ceea ce am văzut în trecut m-a ajutat să mă lansez în viitor. La fe no es ciega, está basada sobre experiencias. Credința nu este oarbă, ci se bazează pe experiențele trecute. Yo firmé. Am semnat. Me pidió $100.000 de depósito. Mi-au cerut $100.000 de arvună. El presidente del banco en Estados Unidos me prestó $100.000. Și președintele băncii mi-a împrumutat acești $100.000. A las pocas semanas, un señor estuvo en un accidente con su esposa. După puține săptămâni, un domn a avut un accident cu soția lui. Murió su esposa y los seguros le dieron $100.000. Soția a murit și segurul i-a plătit $100.000. Y él
me dio los $100,000 El i-a dat fratelui exact y acestea. con eso pagué el depósito. Iar cu acestea am plătit acea sumă. Salimos al aire Am reușit ca să emitem a nivel nacional en Bolivia. la nivel național în Bolivia. Qué privilegio es alcanzar a toda una nación. Ce privilegiu a fost pentru noi să ajungem la o națiune întreagă. Y después el satélite. Iar apoi am avut satelitul. El Señor me dio la oportunidad de entrar en contrato con un satélite. Dumnezeu mi-a dat ocazia ca să putem să contractăm un satelit. Pero Señor, ¿cómo voy a firmar un contrato si ni siquiera me has dado dinero para pagar el 1,5 millones todavía? Iar fratele s-a gândit, Doamne, dacă Tu încă nu mi-ai dat banii ca să plătesc pentru televiziune, cum voi semna eu un alt contract pentru un satelit? Y el Señor me inspiró, no tengas miedo, esta es mi batalla, no la tuya. Și Domnul m-a inspirat, nu-ți fie teamă, aceasta este lupta mea, nu a ta. Firmé el contrato, Am semnat contractul. cada mes $12,000. În fiecare lună, $12,000. Y la señal de la red ha de venir salió por todo las Américas y Europa Occidental. Iar cu ajutorul satelitului și a rețelei de televiziune, am început să emitem în toată Sud-America și chiar și în Europa. Una hermosa red con programación que capta la audiencia. O rețea foarte frumoasă cu programe care captează audiența. Entre personas que nos han llamado para decir es su canal favorito está el embajador de Alemania. Între persoanele care ne-au chemat ca să ne împărtășească că această televiziune pe care o avem este televiziunea favorită, a fost și ambasadorul din Germania. Varias monjas católicas nos dijeron es mi canal favorito. Diferite călugărițe catolice au spus, acesta este canalul meu favorit. Protestante, católico, educado, no educado, rico, pobre. Protestanți, catolici, educați, needucați, bogați, săraci. Y aquí se puede recibir esa señal, aquí en España. Să știți, chiar și aici în Spania se poate prinde acest semnal. Llegaron los días cuando teníamos que pagar. În cele din urmă au sosit zilele când a trebuit să plătim. Me llamaron a Bolivia y me dijeron, David, nos gusta tu canal. M-au chemat în Bolivia și mi-au spus, David, ne place canalul tău. Pero David, somos humanos, tenemos que pagar nuestras cuentas. Și a spus, David, noi suntem oameni, trebuie să plătim. Te vamos a dar 30 días para pagar. Și uite, trebuie să ne plătești și tu. Îți dăm 30 de zile în care să plătești. Hasta el 31 de diciembre. Până în 31 decembrie. Y para el 1 de enero, si no pagas, nos vas a devolver la red y vamos a vender a otro. Iar dacă tu până la 1 ianuarie nu plătești, ne vei da înapoi televiziunea și o vom da altuia. Yo acepté. Am acceptat. El 15 de diciembre, Señor, faltan 2 semanas, por favor, haz algo. Data de 15 decembrie, mă rugam, Doamne, iată, mai lipsesc 2 săptămâni, ajută-mă. Y Dios trajo a la mente el Salmos 46. Estad quietos y sabed que yo soy Dios. Și Dumnezeu mi-a dus în minte Psalmul 46. Stai liniștit, știi că eu sunt Domnul. El 23 de diciembre. În 23 decembrie. Señor, falta una semana. Doamne, spuneam, lipsește o săptămână. Y segunda de Crónicas 20. 2 Cronici, capitolul 20. Esta no es tu batalla, pero la batalla del Señor. Aceasta nu este lupta ta, ci este lupta lui Dumnezeu. Sí, Señor, voy a esperar. Da, Doamne, voi mai aștepta. El 30 de diciembre. 30 decembrie. Señor, faltan 24 horas. Doamne, lipsesc 24 de Por ore. favor, haz algo. Te rog, fă ceva. Estamos en los hogares de 100 millones de personas, Am Señor. putut ca să intrăm în căminurile mai bine de 100.000 de persoane. Estamos en 40 canales abiertos. Ne aflăm în 40 de canale deschise. Más de 100 compañías de cable. Mai bine de 100 de companii prin Señor, cablu. por favor, haz algo. Doamne, te rog ceva. Y el Espíritu Santo me dio en la cara. Și Spiritul Sfânt l-a pălmuit peste față. Deja de rogar. Lasă-te, nu Eu te sé mai lo que ruga. necesitas. Eu știu ce ai nevoie. Empieza a agradecerme. Începe să mulțumești. Ay, Señor, perdóname. O, Doamne, te rog, Gracias por lo iartă-mă. que has hecho. Îți mulțumesc pentru tot ce ai făcut. No me agradezcas por lo que he hecho. Agradéceme por lo que estoy por hacer. Nu mulțumi pentru ceea ce am făcut, ci mulțumește-mi pentru ceea ce voi face. ¿Y cuánto vas a hacer, Señor? Și cât vei face, Doamne? Bueno, eso depende de ti. ¿Por cuánto quieres agradecerme? Păi bine, acest lucru depinde de tine. Bueno, De cât de mult dorești ca Señor, să mulțumești. Yo te voy a agradecer por 1,5 millones. Doamne, eu îți voi mulțumi pentru 1,5 milioane. Me gusta mucho, dijo el Espíritu Santo. Îmi place Estás mult, a spus pensando en Duhul grande. Sfânt. Gândești mare. ¿Y qué más? Și ce mai? ¿Algo más? Altceva? Sí, Señor, necesito $100,000 para pagar otra cuenta. Da, am nevoie de 100.000 de dolari ca să plătesc celălalt cont. Entonces, 1.600.000. Și atunci 1.600.000? ¿Estamos de acuerdo? Suntem de acord? Sí, Señor. Da, Doamne. Así que agradece, yo te voy a dar. Așa că mulțumește-mi și eu îți voi da. Toda la mañana cantando al Señor. Toată acea dimineață de 30 decembrie am petrecut-o cântându lui Mi Dumnezeu. corazón estaba como en el cielo. Inima mea se afla parcă deja în cer. Estaba en el aeropuerto, Eram la aeroport, preparando para un vuelo, pregătit pentru un zbor, cuando sonó mi celular. când a sunat celularul. Hello, David. Alo, David?
Hola doctor, ¿cómo estás? Bună, domnule, cum sunteți? Ay doctor, se murió su esposa. A murit soția Ay, mis dumneavoastră. condolencias doctor. Vă dau toate condoleanțele mele. Bueno David me dijo, doctor, gracias por las condolencias, pero eso no es por qué te llamé. Bine a spus acel om, mulțumesc David pentru condoleanțe, dar nu de aceasta te-am Yo llamé para sunat. decirte Te-am sunat ca să que spun mi señora tenía un negocio, că doamna mea avea o afacere que por 44 años ella había manejado su negocio. și ea timp de 44 de ani a condus această Y afacere. cuando ella murió, el negocio ahora quedó en mis manos. Iar când ea a murit, această afacere a rămas în mâinile Y mele. los contadores me trajeron todos los papeles para que yo firme. Și contractanții mi-au dus toate actele ca eu să le semnez. Yo empecé a revisar sus cuentas bancarias. Eu am gândit că să revizez toate conturile bancare. Y David, yo encontré que en sus cuentas bancarias mi esposa tenía $1.000.000 Și David, am găsit că soția mea în conturile ei bancare avea 1,5 milioane de Y dolari. David, ¿cuánto necesitabas tú para tu canal en Bolivia? Și David, cum ai zis, cât aveai tu nevoie pentru acea rețea de televiziune a ta din Bolivia? Bueno, doctor, yo necesito $1.000.000. Știți, domnule, eu am nevoie de 1,5 milioane de dolari. Ay, gracias, Señor, dijo el doctor. Ai, Doamne, ție-ți mulțumesc, a zis acel om. Yo sabía que mi señora murió a propósito. Eu am știut că doamna mea a murit cu un scop. El Señor me reveló que no era accidente, Dumnezeu mi-a demonstrat, mi-a arătat că nu era un accident. porque mi señora nunca daba nada a nadie. Pentru că doamna mea, să știți, niciodată n-a dat nimic nimănui. Y Dios permitió que ella muriese para que yo te dé el dinero. Și Dumnezeu a permis ca ea să moară acum pentru ca eu să pot să dau acești bani. Y esa mañana Él me emitió un cheque de $1.500.000. Chiar în acea dimineață el mi-a scris un cec de 1,5 milioane de dolari. Yo fui a la casa agradeciendo al Señor y me reuní la familia para orar. Eu am mers acasă mulțumindu-lui Dumnezeu și am reunit familia ca să ne Cuando rugăm. terminamos de orar, Când am terminat de me ne recordé, rugat, Señor, tú me prometiste 1.600.000. mi-am adus aminte, Doamne, dar Tu mi-ai promis 1,600,000. Y el Señor dijo, es que no terminó el día todavía, espérate. Și Domnul mi-a zis, stai puțin că nu s-a terminat ziua, așteaptă. 2 horas después, Cu 2 ore mai târziu, vino un amigo mío, un odontólogo que había escuchado del milagro. a venit un odontolog, un prieten al meu care a auzit de acest miracol. Y estaban tan felices ellos con su esposa, Și ei erau atât de fericiți împreună cu soția querían lui, participar en el milagro también. doreau ca să aibă și ei parte în această Y minune. ellos vaciaron todas sus cuentas bancarias y me trajeron 3 cheques, Așa că și-au golit toate conturile bancare și mi-au adus 3 cecuri. $100.000. 100.000 de dolari. En 2 horas Dios nos dio $1.600.000. În doar 2 ore Dumnezeu ne-a dat 1,600,000 de dolari. No es problema para Dios pagar las cuentas. Nu este o problemă pentru Dumnezeu în a plăti conturile. No se trata de tener dinero, Nu este vorba de a avea bani. se trata de obediencia. Este vorba despre ascultare. Dios nos ordenó que prediquemos el Evangelio en todo el mundo. Dumnezeu ne-a ordonat să predicăm Evanghelia în toată lumea. Y los ángeles se indignan con el pueblo de Dios. Să știți, îngerii sunt indignați când văd poporul lui Porque el Dumnezeu. pueblo de Dios tiene dinero y no suelta. Văzând că poporul lui Dumnezeu are bani, dar nu dă drumul banilor. Construimos nuestras casas, Ne construim casele noastre, compramos carros, cumpărăm mașini, pero dejamos morir a la gente que no conocen a Dios. dar lăsăm să moară oamenii care nu cunosc pe Dumnezeu. Dios no está esperando más. Dumnezeu nu mai Él așteaptă. dice, si me amáis, obedecer mis mandamientos. El zice, dacă mă iubiți, păziți poruncile mele. Y Él dice al pueblo de Dios, camina adelante. El zice poporului Dumnezeu, mergi înainte. Todo el oro y la plata Él lo tiene, Dumnezeu are tot aurul și pero argintul, Él espera que el pueblo obedezca. dar El așteaptă ca poporul să se supună, să asculte. Hemos pecado Am păcătuit contra Dios. împotriva lui Dumnezeu. Ahora tenemos pocos meses más. Acum mai avem doar câteva luni. El que va a hacer, que trabaje. Doar puține luni. Cel care dorește ca să lucreze, Si tienen, să si lucreze. tienen un oído, escuchen. Dacă are urechi, să audă. Dios dice al pueblo hoy en día, camina adelante. Dumnezeu se adresează astăzi poporului lui. Mergi înainte. Y hoy día ustedes han escuchado la orden de Dios. Astăzi Dumnezeu ați ascultat porunca lui El que Dumnezeu. no quiere cruzar el río Jordán ahora se quedará en el desierto. Cel care nu dorește ca să treacă râul Iordan acum, va rămâne în Pero pustie. el momento es ahora. Dar momentul este acum. Todas las profecías se han cumplido con la excepción de la crisis final. Toate profețiile cu privire la criza finală s-au Y împlinit. los ángeles están aguantando los vientos. Să știți, îngerii țin vânturile. Y Dios dice a su pueblo, camina adelante. Dumnezeu spune astăzi poporului lui, mergi înainte. No seamos, no sé si acá en España le dicen tacaño. Cuando uno no suelta. Nu fi zgârcit. ¿Cómo es? Zgârcit. Zgârcit. da. Zgârcit. Yes. Pero en español, ¿qué es? Tacaño, ¿no? Sí. Tacaño.
somos un pueblo realmente tacaño. Suntem un popor într-adevăr zgârcit. A veces yo pienso que no somos Israel espiritual, somos Israel legítimo. Eu de foarte multe ori mă gândesc că nu suntem Israelul spiritual, ci Israelul legitim. Somos judíos y un poco tacaños. Suntem evrei și puțin zgârciți. Dios pide, por favor, Dumnezeu ne cere, den de te comer. rog frumos, dă de mâncare. Dadle vosotros de comer, dice Dios. Dați-le voi de mâncare, zice Dumnezeu. No, Señor, yo quiero cuidarme de mí primero. Nu, Doamne, eu doresc să am grijă de mine mai întâi. Y Dios está por dejar este pueblo atrás y Él va a ir con otros a terminar la batalla. Și să știți, Dumnezeu se pregătește ca să lase poporul acesta în urmă și să meargă cu altul ca să câștige bătălia, să termine lupta. Aquí les quiero invitar esta mañana. Acest lucru dorim să evităm în această Si han dimineață. escuchado la palabra de Dios, Dacă dumneavoastră ați auzit cuvântul lui si Dumnezeu, han sentido en su corazón dacă ați simțit în inima dumneavoastră que Dios le está llamando de soltar că Dumnezeu vă cheamă să dați drumul, y dejar que Dios cuide de ustedes. să lăsați pentru alții și să lăsați ca Dumnezeu să fie acela care are grijă de voi. Si no aprendemos a depender de Dios, no podemos sobrevivir la crisis que nos viene encima. Dacă nu vom învăța să depindem de Dumnezeu, nu vom putea supraviețui în criza care urmează. Por eso nos pide, por favor, suelten y deja que yo cuide de ti. De aceea ne roagă, lasă, deschide-te și ai încredere, eu voi avea grijă de Tú tine. cuida de mi misión, yo Tu ai cuido de grijă de ti. misiunea mea, Eu cuido de ti. eu voi avea grijă de tine. Te invito esta mañana. Te invit în această El dimineață. primer paso es soltar las cosas y admitir que Dios es Dios. Primul lucru este să dai drumul lucrurilor, să gândești altfel și să admiți că Dumnezeu este Si en Dumnezeu. tu corazón tú has escuchado la invitación de Dios esta mañana, Dacă în inima ta ai auzit chemarea lui Dumnezeu, voy a pedir que se arrodillen en este momento. No todos, solo aquellos que dicen, Señor, yo estoy dispuesto a poner todos en tus manos. Que se arrodillen. rog pe aceia dintre dumneavoastră care ați simțit chemarea lui Dumnezeu în inimă în dimineața aceasta, să vă puneți în genunchi și să spuneți, Doamne, eu sunt gata ca să-ți dau ție totul. Pero cuidado, Dar vă rog, aveți grijă, atenție, porque si se arrodillan, pentru că dacă vă veți le îngenunchea, están diciendo a Dios que ustedes no son dueños de nada, atunci spuneți lui Dumnezeu că nu sunteți stăpâni peste nimic. que Dios es el dueño de todo Dumneavoastră veți spune că El este stăpânul tuturor y lucrurilor, que Él es el dueño y tú eres solamente el mayordomo. că El este Domnul, iar tu ești doar ispravnicul. Así que voy a pedir los que desean decirle a Dios eso, que se arrodillen ahora. Așa că aceia care doresc să spună acest lucru, puteți să îngenunchiați acum. Nosotros por razón de las cámaras vamos a quedarnos parados para que las cámaras nos puedan ver. Noi din cauza camerelor și a microfonelor vom rămâne în picioare ca să putem să continuăm transmisiunea. Dar dumneavoastră puteți să îngenunchiați. Vamos a orar, pero arrodíllense si quieren hacer esa entrega. Cine dorește ca să se predea în modul acesta lui Dumnezeu să îngenuncheze, ne vom ruga. Amén, Señor. Señor Jesús, Doamne Iisuse, tu pueblo está arrodillado en tu presencia. poporul tău se află îngenunchiat în prezența ta. Nosotros reconocemos que no somos nada. Noi recunoaștem că nu suntem nimic. Todo lo que tenemos tú nos has dado. Tot ceea ce avem, tu ne-ai dat. Así que reconocemos que tú eres el dueño. Așa că recunoaștem că tu ești Domnul, tu ești stăpânul. Así que, Señor, Așa că, toma lo que Doamne, es tuyo. ia ce este al tău. Nosotros queremos aprender a depender de ti. Noi dorim ca să învățăm, să ne depinde doar de